ce faci, mă? Ce împrăștia, mă, toate zdrențele astea pe jos de nici nu te mai vezi printre ele? Am uitat să le luăm ăstora ceva cadou și vin diseară. Deci, Lasă-mă că nici ei nu ne-au luat ceva când au fost plecați. dar se supără. Se supără. Mai ții minte anul trecut când am fost în vacanță și le-am luat magneția de frigider? Ăia frumoși, cu auriu și azuriu? Da. Când am fost la ei, ai văzut undeva pe frigider? Că eu nu i-am văzut. Poate i-au pus altundeva. Direct la gunoi, îți spun eu. Așa că... Băi, eu când am fost la Gibonu să-mi dea niște capaci, avea unul identic pe frigider. Hai, m-au fost ei în vurvuru. Păi nu, eu cred că l-au primit cadou de la ăștia. Că știi Nu că nu cred, scria mă. vurvuru pe el, era doar auriu și auzuriu, că de-aia era la reducere. Nu cred, mă, n-are cum. Dar oricum, ai dreptate. Trebuia să le luăm ceva. Asta e. Le spunem că ne-au pierdut bagajele în aeroport și gata. Păi și ce, nu mai pot rochița asta, nu? Ba, dar o porți, că oricum nu se vede că e nouă. Gata, mă, așa facem. Hai, nu-ți mai facem. Hai mă, o să ne creadă că ne-au pierdut bagajele în aeroport, a? Că noi am mers cu mașina lor în vacanță. Au, ai dreptate. Păi vezi cum ești? Că ei ne dau mașina să mergem în vacanță și tu nu le iei nimic cadou. Bine, domne, uite cum facem. Le dăm lor prosoapele alea de le-am luat de la hotel, alea. Deci le-ai luat alea mici de față, cu tălpicile alea pe ele? Și eu cu ce mă mai șterg? Nu te mai ștergi. Dar ce fac? Te usuci. Mai ții minte anul trecut când le-am luat magneții aia frumoși de frigider? Ăia cu auriu și... Hai mă,